eficacitatea instruirii și vreau să facem un joc, se numește Conexiuni, în care, pe rând, dacă eram așezat în cerc, ar fi fost mult mai simplu, deci parcurgem de la una la cealaltă o idee, un concept, sau la ce vă gândiți dumneavoastră când spuneți eficacitatea instruirii. Și am să încep eu. Nu-i musai toate să ne raportăm la primul concept, eficacitatea instruirii, ci eu pot să dau o sintagmă, un concept. Colega mea poate să facă o conexiune cu ceea ce am spus eu. Colega de alături poate să se gândească să facă un lanț, o conexiune cu conceptul pe care l-a oferit colega. Nu pornim neapărat să vedem unde ne duce, ca într-un lanț de concepte și de idei, acest concept pedagogic, eficacitatea instruirii. Când spun eficacitatea instruirii, mă gândesc la adaptare de conținut. Doar un sintagmă. La ce vă gândiți când spuneți eficacitate? Mă gândesc ca elevul să rămână cu ceva. Elevul să rămână cu ceva. Bine spus. Mă gândesc la integrare. La integrare. Ok. Dezvoltăm? Nu. Nu, concept. Sintagmă. Puteți să legați ceva de integrare. La ce vă gândiți când vă gândiți la integrare? Integrarea copiilor prin ce? Mergem așa să vedem. Am șoptit integrarea. Asta mă ducea când integrarea copiilor cu probleme educaționale. Așa, cu nevoi speciale. Deci, a răspunde copilor cu Predare diferențiată. Predare diferențiată. Activarea tuturor elevilor în procesul de învățare. Perfect. Activarea tuturor elevilor. Un alt... Învățare prin joc. Învățare? Se apropie de percuție. Perfect. E eficace. Mergem așa, doamna Tatiana? Da, se Da. Ce să înveți? Haideți să vedem unde învățare prin joc. De la joc, unde mergem mai departe? Să luăm așa, păstrăm lanțul conexiunilor. Mă gândesc la îmbinarea metodelor tradiționale, care se cunosc de mulți ani de zile, cu metodele alternative, moderne. Mi se pare o cerință stringentă, pentru că elevii se plictisesc foarte repede. Perfect. Îmbinare de metode clasice cu alternative. E musai când vorbim de eficacitate. O altă idee foarte. Același lucru, însă în procesul evaluării. Deci îmbinarea metodelor de evaluare. Exact. Diversificarea metodelor de evaluare. Important pentru mine nu ce învață doar la engleză, ci să-și pună niște întrebări despre sine, să descopere cum să învețe, ce îi place. Da. Să descopere plăcerea și arta de a învăța. Exact. Da? Da. Nu e doar până la urmă o Plăcerea și disciplină arta așa. de a învăța. Da. Asta cred că e important. Procesul de Așa e, dacă trecem de granița numai disciplina noastră și conținutul și până la urmă învățăm să învețe, da. Că atunci suntem de astfel compleți, când că până la urmă da, asta este. Asta vreau să spun. Da? Mulțumim. Eu sunt de părere că elevul trebuie să aplice zi de zi ceea ce învață la școală și să facă o diferență între am învățat lecția și hai să aplic ceea ce am învățat. Aici vorbim de literatură, de lectură, de ceea ce învață, de situația de comunicare. Copiilor le place să-și facă autoevaluare, este antrenantă. Deci asta e, cum să zic, e o metodă care duce și aceasta la eficacitate. Evaluarea reciprocă. Da, evaluarea reciprocă. Deci elevii, eu îți dau ție lucrarea, tu îmi dai mie și ne autoevaluăm reciproc, bineînțeles, sub îndrumarea cadrului didactic. Nu ne jucăm, da? Da, pentru că asta duce și la, cum să zic, învățare conștientă, să zic așa, nu? Adică să învăț conștient, nu așa mecanic, un pic, mai ales când suntem și cu gramatică, deci responsabil, aplic ceea ce am învățat, ceea ce mi-a explicat profesorul, nu? Și faceți cumva referire la metode cooperative da, aplicate în evaluare, da? Sigur Pentru că da, ei cooperează
și practic învață prin cooperare în cadrul evaluării. Sigur că da. Deci, în afară de metodele astea, lucru pe grup sau pereche, și aceasta este o metodă, mai ales dacă e lucru în perechi, autoevaluare reciprocă. Da. Există la noi în metodica noastră. Da. Tot ce ați amintit, toate conceptele, toate variabilele de care trebuie să ținem cont atunci când trebuie să asigurăm eficacitatea instruirii, vin să susțină. Este un proces. Noi acum o să vedem cum este el văzut, definit și perceput de către pedagogi, pentru că, cum să zic, în etosul popular, eficacitatea instruirii este cât de buni și cât de buni sunt elevii mei. Câți copii foarte buni am. Și o să vedeți că a instrui eficace înseamnă performanțele minimale acceptabile vizate de programele școlare. Deci asta înseamnă a instrui eficace, să asigur tuturor reușita în a atinge performanțele minimale acceptabile cu un minim de efort și motivație, satisfacție maximă. Satisfacție maximă a învățării. Prin tradiție, educatorii fac clasificări similare în legătură cu elevii și foarte mult spun. În clasa mea, cam 10-15 am copii slabi, foarte slabi. Asta e cumva o medie a studiilor făcute. 60-70% sunt mediocri. Și am și vârful. 10-15 sunt buni și foarte buni. Nu trebuie să pornesc de la ideea, așa este, atâta poate, n-am ce să fac cu el. Într-adevăr, există niște prescripții genetice, dar trebuie să țin cont că procesele gândirii și capacitățile lor psihice se pot dezvolta și să asigur pe cât se poate atingerea performanțelor minime acceptabile. Totul este ca aceste influențe educative să fie bine organizate, proiectate și dirijate, astfel încât să-mi ating obiectivele pedagogice stabilite și să dau fiecăruia șansa de reușită. Atât cât, de la nivelul la care este, atât cât poate el progresa. Inteligența, memoria, gândirea, știm că sunt procese psihice. Ele toate sunt aplicate în activitatea de învățare și nu urmează un program genetic. Cu acestea am venit pe lume și de acestea dispun și nu pot face nimic mai mult, așa cum e vorba de înălțimea sau lungimea antebrațelor. Gândirea, memoria, inteligența se dezvoltă. Toate aceste procese psihice se manifestă diferit de la un elev la altul în procesul învățării și toate au implicație și efecte, da? Sau se văd în ritmul și viteza instruirii, ritmul de învățare. Așa că nu mai corect ar fi să nu spunem am copii foarte buni sau slabi sau mai chiar o sintagmă mai dureroasă, proști, să zicem, da? Ci am doar copii cu ritm lent de învățare, cu ritm mediu de învățare și cu ritm rapid de învățare. Putem să determinăm eficacitatea generală a instruirii și aceasta este marea descoperire a pedagogiei moderne. Metodele instrucționale de tip Mastery Learning au dovedit că este posibilă împlinirea visului lui Comenius. În 1633, în Didactica Magna, sau Arta de a învăța pe toți totul, Comenius aspira la acest deziderat, să reușim să învățăm pe toți totul. Până la urmă, asta este arta de a fi profesor. Nu de a da vârfuri, iar copiii medii, mediocri și slabi se pierd. Astfel spus, pedagogii sau pedagogia modernă a ajuns la concluzia că putem să determinăm reușita la învățătură a tuturor elevilor. Prin ineficacitatea instruirii, ca să înțelegem vastitatea conceptului și ceea ce înseamnă eficacitatea, îl punem în oponență cu ineficacitatea. Înțelegem nerealizarea performanțelor minimale acceptabile de către unii dintre membrii populației școlare. Adică, degeaba am 5-10 vârfuri, am olimpici, dar am și copii
cu ritmuri foarte lente, care nu au reușit să atingă performanțele minimale. Nu pot să spun că am asigurat eficacitatea instruirii. Da? Mă mândresc cu copii foarte buni, însă nu am asigurat acele performanțe minimale, da, stabilite în programă, și atunci nereușita unei părți din clasa mea mă conduce să spun că ceea ce am făcut nu este chiar eficace. Da? Și acum vă propun să dezbatem o realitate dureroasă, rămânerea în urmă la învățătură. Prin tehnica interviului, și aș vrea să vă alegeți o colegă în perechi, o să vă intervievați reciproc. Și aș vrea să vă propun în mini-interviul acesta să dezbatem sau să vă exprimați opinia vis-a-vis de rămânerea în urmă la învățătură. Este un fenomen cu care ne confruntăm. Să vă exprimați părerea legat de când credeți că debutează prin activitatea dumneavoastră. Unele doamne au o activitate mai bogată, altele mai puțin bogată, dar, până la urmă, în cadrul didactice, trecând și noi prin școală, da, am întâlnit acest fenomen. Cam când începe? Sau este mai acut când începe rămânerea în urmă la învățătură? De ce credeți că se produce? Da? Care ar putea fi cauzele? Cum afectează acest fenomen evoluția copilului de-a lungul școlarizății sale, da? Parcurgerii perioadei de școlaritate? Și ce atitudine aveți? E suficient să exprimați o idee la fiecare. Deci, prima dată, una dintre noastre adresează colegei, da, cu care parcurge interviul și își notează pe foaie, apoi cealaltă este intervievat și dă intervievatorului răspunsul. Și atunci, la final, o să încercăm să exprim fiecare va putea. Debutul acestui fenomen. Când credeți că debutează fenomenul de rămânere în urmă la învățătură? În ce perioadă a școlarității? Dacă așa l-ați putut localiza. Haideți să... Cam când? De la primar la gimnaziu, atunci începe? Noi am referit la când începe, cam când câteva informații legate de acest fenomen. Fenomenul comportă cel puțin două aspecte. V-am spus că două aspecte sau două caracteristici. Geneza, că este precoce și dumneavoastră ați și spus lucrul acesta. Începe în perioada ciclului primar. Cam atunci ați reperat, așa ca și atunci începe. Este foarte rapid. Și profunzimea este o altă caracteristică, evoluând din ce în ce mai periculos de-a lungul școlarității. Vorbeam de bulgările de zăpadă, mai acută. Încă din clasa a patra, ei rămân din ce în ce mai mult în urmă la învățătură. Cumulează lacune instrucționale care se repercutează negativ. Și dumneavoastră ați amintit N efecte și repercursiunea ale acestui fenomen. Aici ei amintesc de capacitatea lor de a înțelege noile cunoștințe predate de la o disciplină sau alta. Dat fiind conținutul științific, deci în modul când disciplina devine din ce în ce mai profundă, greoaie, între clasa a 5-a, 8-a, aceste lacune se accentuează tot mai mult. Și fac practic imposibilă recuperarea. Deci conținuturile devin tot mai dificile în perioada de final a
gimnaziului, da? 7-a, 8-a, și spunea și atunci este cel mai evident, pentru că Ionela spunea că acolo se văd, pentru că atunci atinge, cred că de acolo devine un caz oare nu pierdut, dar destul de dificil de recuperat. Pentru că acumulând lacune, informația este deja foarte, intră în profunzime, conținuturile sunt dificile, este foarte greu, îmi este mie foarte greu, când am predat conținuturi atât de ample, atât de dificile, să încerc să-l fac să scrie, să citească, să învăț să scrie, să citească. Da? Care sunt interpretările diverse ale fenomenului? Cadrele didactice dau interpretări diverse acestui fenomen negativ, fiecare în funcție de opinii și criterii subiective sau mai puțin subiective. Două dintre ele sunt eronate și dăunătoare, una mai nouă este destul de cutremurătoare. Și o să vedem care sunt interpretările întâlnite. Interpretarea fatalistă. Mulți profesori care predau în liceu, înregistrând incapacitatea elevilor de a înțelege ce li se predă, sunt tentați să creadă că acest fenomen are cauze genetice. Așa este, nu poate, atât îl duce mintea, nu am ce să-i fac. Și atunci nu acuză deficiențe ale sistemului de învățământ, ci dă vina doar pe capacitățile, doar pe codul genetic al elevului. Asta poate să fie una dintre atitudini. Tendința ca un număr mare din liceele industriale au inaptitudini negative pentru învățătură și că situația este de neremediat, este din păcate larg împărtășită. Da? Cred că ne confruntăm sau am întâlnit poate astfel de cazuri. O altă atitudine este interpretarea de tipul lanțul slăbiciunii. Există obiceiul ciudat și destul de cunoscut ca profesorii de liceu să arunce vina pe cei din gimnaziu. Și atunci spun că de ce nu l-a învățat materia din urmă? Profesorii din gimnaziu spun, păi nu știe să scrie și să citească, e vina învățătorului. Învățătorii uneori acuză chiar educatoarele și familia. Da? Există și o astfel de atitudine. Interpretarea cinică, de care v-am spus mai nouă, interpretările care au venit în perioada interbelică, cele de sus au apărut în perioada interbelică, această interpretare cinică, cea de-a treia, apare în perioada apariției facultăților, universităților particulare, care spun că sunt afaceri, aceste universități particulare sunt afaceri oneroase și că acești absolvenți nu-și merită diploma. Este doar o afacere și este o instruire, o pseudo-instruire a studenților. Atitudini diverse față de fenomen. Atitudinea de indiferență și cei care o adoptă și o justifică sunt cei care au interpretarea fatalistă și spun n-am ce să fac, ăsta este copilul, așa, acestea sunt posibilitățile sale, ăsta e codul său genetic și nu am cum să modific această realitate. Și pornesc de la convingerea că nu mai este nimic de făcut. Și că tot ceea ce s-a făcut până la clasa 7-a, 8-a, când eu l-am primit, dacă el până acum n-a reușit, înseamnă că nu poate. Asta e o atitudine de indiferență. Atitudinea academică. Cei care o adoptă, de regulă, sunt specialiști. Specialiști în problematica educației, cu formare pedagogică tradițională, da? Și spun că trebuie făcut ceva, dar mai întâi trebuie să studiem. Să găsim cele mai bune metode și atunci rezultatul sau încercarea de a face efectiv ceva rămâne undeva în urmă. Deci este doar acea atitudine academică, o să studiem, o să facem, e o problemă destul de complicată și o lăsăm în aer. Se propun căi ocolite, metode sofisticate, prin care încercăm să ajungem la rezultat, dar de multe ori nu obținem un rezultat efectiv. Și atitudinea activă, unii dintre specialiști spun că ce ai să poți să faci tu? Au o atitudine destul de cumva iau în râs această dorință a unor astfel de a face ceva. Dar până la urmă această atitudine activă a dus la numeroase modele moderne, modele pedagogice,
care a oferit instrumente cadrelor didactice prin a da eficacitate instruirii și a ameliora, să spunem, acest fenomen al rămânerii în urma la învățătură. Și astfel au apărut diverse tehnici de învățare activă în clasă, care pot fi instrumente utile, exemple de bună practică pentru cadrele didactice. Pentru a determina eficacitatea instruirii, cu care am pornit astăzi cursul nostru, acest concept, trebuie să depășim câteva înțelegeri greșite. Trebuie să modificăm puțin etosul actual și să schimbăm practicile educaționale lipsite de eficacitate. Putem să pornim cu două abordări. Necesitatea eliberării de concepția conform căreia instruirea eficace se face doar prin sancțiune negativă și necesitatea de a trece la o instruire bazată pe motivație și satisfacție a învățării. Este suficient să ne imaginăm situația unui dascăl care astăzi, ca prizonier al instruirii bazată pe sancțiunea negativă, induce multora din ele convingerea că sunt incapabili să învețe. Putem să ne imaginăm dacă ar suporta oare el întâlnirea cu un fost elev peste ani și acesta i-ar adresa următorul reproș. Știți, domnule profesor, am aflat că și eu aș fi putut învăța carte, dar dumneavoastră nu ați știut cum sau nu ați vrut să aflați cum să mă învățați. Sau până la urmă poate nu e nevoie să afle profesorul, ci să afle el. Da? Și vorbeați de a învăța că este foarte important nu a transmite niște conținuturi specifice disciplinei, ci a învăța să învețe, să descopere plăcerea de a învăța. Că atunci el singur, știind ce știe, cât știe și cum poate el învăța, până la urmă și eu îl ajut, dar el trebuie să vadă cum se poate ajuta. Este, cred că, cea mai eficace cale. Și pentru că vorbeați de motivație, tema 8b este tema din lista temele propuse pentru portofoliu pe care o să o primiți. O să lucrăm acum în grup cum s-ar putea îmbunătăți metodica și practica pedagogică pentru a crea optimum motivațional în activitățile didactice. Și o să aplicăm tehnica cercului Robin. Cercul lui Robin se desfășoară așa. Copiii sunt așezați în cerc, la o masă rotundă, la unde este un site. Sarcina de lucru trece de la fiecare, da, dintre cei așezați, cei care fac parte din grup, și fiecare dă un răspuns la sarcina sau rezolvă sarcina. Eu vă explic ca să o puteți și aplica. Există posibilitatea ca deci primul scrie o idee sau rezolvă sarcina respectivă și dă foaia următorului elev. Cercul lui Robin este varianta scrisă, este o strategie de învățare prin cooperare, iar varianta orală, adică exact ceea ce facem noi, dar în mod oral, se numește masa rotundă. Da, o să o întâlniți în literatura de specialitate, pe internet găsiți explicate aceste strategii. Deci foaia trece de la un elev la altul, de la un participant al grupului. Aveți posibilitatea să îmbunătățiți răspunsurile pe care le-au completat colegii sau să oferiți, să adaptați răspunsul noastră în funcție de ce s-a lucrat până atunci. Astfel, lucrând cu strategia cercului Robin, veți parcurge, veți da răspuns la elevii sunt motivați să învețe atunci când și oferiți diverse variante de răspuns. Folosiți marcare. De unde începe cercul? De aici. Mergeți așa în timp.
atunci când un raportor, cine vrea să citească? Un raportor al grupului. Da, bine punctate Ionela. În cadrul grupului se raportează, se stabilește un raportor, cel care va prezenta întregii clase activitatea și răspunsurile grupului. Mai poate cineva să fie responsabil cu timpul și se dau, aveți 5 minute de rezolvat sarcina și atunci responsabil cu timpul. Astea sunt, să zicem, lucruri ce țin de strategie, de aplicare. Da. Poți să citesc, da? Da? Știm că le sunt ascultate răspunsurile, oricât de simple ar fi, și astfel vor avea treptat dorința de a progresa. Înțeleg ce li se spune, sunt încurajați, găsesc înțelegere din partea cadrului didactic, metodele alese de cadrul didactic sunt atractive, necesitatea și utilitatea disciplinei, conținutul este atractiv, expus și prin metode diferite de la o oră la alta, atractivitatea conținuturilor, tehnicile și metodele alese se conducă la reușită și performanță. Ok, și fac o sinteză. Deci ați vorbit de metode, ați vorbit de a implica, deci faptul că îl asculți și îl înțelegi, îl implici în a da un răspuns chiar dacă este simplu. Și vreau să punctez puțin necesitatea, înțelege necesitatea disciplinei. Și cum o înțelege? Exact cum a spus doamna Victoria. Da? Da. Ceea ce învață el duce mai departe. Da? Deci a învățat la școală, la limba română, aplică și acasă sau aplică în alte contexte. Și atunci el înțelege de ce este util să învețe lucrul acela. Merge mai departe, școala sau ceea ce a învățat trece granițele școlii. Prin activități extracurriculare, prin implicarea familiei și prin alte activități pe care de acasă pot eu să le aduc în clasă. Și atunci înțelege utilitatea disciplinei. Dacă o să merge, îmi folosește mie, nu știu ce concept de la, sau la literatură, învățăm de la ce o să-mi folosească? Dacă am predat religie, acolo predam. Deci le predam, spuneam de virtute și în pauză își dădea cu scaunul în cap. Sau știu eu, iubirea de aproape. Da. Și se înjurau. Și încercam să le explic că lucrul ăsta se duce și acasă, în fiecare zi. Și se transferă. Până la urmă, acestea se dovedesc doar în viața de zi cu zi, și nu doar într-o aplicație, da, într-un exercițiu în clasă. Mulțumim. Poftiți, citim răspunsurile. Oarecum în prelungirea ideilor exprimate, noi am scris așa: cu blândețe și empatie, caut să-i arăt cât de importantă este învățătura, nu destinul sau personal, nu doar obiectul meu. Evaluarea se face în mod corect când elevului se explică de ce a primit o notă și cum să-și îmbunătățească rezultatele școlare. Da. Profesorul este plăcut de elev, știe să se facă înțeles. Elevul trebuie recompensat. Predarea se face în mod atractiv, iar elevul primește recompensă pe măsura muncii lui. Metodele și tehnicile de învățare sunt moderne, atractive pentru elevi, la fel și cele de evaluare. Am avut că față de ceea ce ați prezentat dumneavoastră au venit alte idei, ideea de recompensare, ideea de evaluare corectă, obiectivă. Când ei se simt, sau când nu înțeleg cum a evaluat, da? Nu înțeleg de ce a luat așa, imediat intervine frustrarea. Atunci optimul motivațional este la om. Ce motivație va mai avea să învețe pe următorul test când el nu știe de ce a luat insuficient? Deci, oricând nu înțelege cum a evaluat, că poate tu ai evaluat ok, când nu înțelege sau când îi se pare că nu este corectă evaluarea, sau când nu știe ce are de făcut după aceea. Bun, eu am luat atât. Ajută-mă, tu ca dascăl, ca profesor, ajută-mă să văd cum să corectez. Că dacă doar te-am evaluat și te-am lăsat așa, de insuficient ești, și pleacă cu aceste și ce o să facă el, nu l-am ajutat cu nimic. Evaluarea și normal, imediat ne legăm de optim motivațional care ajunge la pământ. Deci, după evaluare, eu trebuie să aici deci, și dacă el este implicat în evaluare, atunci el vede. Aici am greșit, aici nu știu, hai să vedem care sunt căile prin care pot să ameliorez, să cresc puțin în performanță. Da? Mulțumim pentru idei. Ce alte concepte complementare, adiacente, la ce alte concepte putem ajunge? Și am să scriu conexiuni, da? Este primul
Este primul nostru joculeț de când am lansat conceptul eficacitatea instruirii. Da? Și am văzut unde a dus sau ce alte sintagme, concepte, idei se leagă de eficacitatea instruirii. Am aplicat interviul în perechi, da? Este o tehnică. Interviu în perechi. Am să o trec și pe aceasta în jurnalul nostru. Când v-ați intervievat reciproc vis-a-vis de un fenomen stringent cu care ne confruntăm, rămânerea în urmă la învățătură. Se poate aplica și cu ele, în perechi, una, două întrebări, nu multe, ca să poată fi parcurs rapid și atunci unul ce învață? Învață să se asculte. Învață atunci când se reproduc apoi informațiile, să exprime ceea ce a vrut să spună colegul. Este un exercițiu, deci el exprimă opinia colegului pe care și-a notat-o, nu este propria lui opinie. Da? Este un exercițiu de comunicare, până la urmă, și de a vedea, de a asculta și de a ține cont și de părerea altuia. Interviu în perechi. 3. A fost cercul lui Robbie. O strategie de învățare prin cooperare, cu un grup restrâns, pe un conținut cu mai multe posibilități de răspuns, cu mai multe variante de răspuns. Implicarea este în mod egal, fiecare membru al grupului este obligat să răspundă, dar ținând cont și de ceea ce au răspuns ceilalți. Și chiar poate modifica, completa, adapta răspunsul grupului. Toate metodele, fac o paranteză, toate metodele acestea colaborative, ce fac? Vreau să mă duc către eficacitate. Ce asigură? Reușita grupului. Poate eu individual nu am reușita asigurată, conținutul este puțin greoi. Poate n-am înțeles ceva, dar lucrând în grup, colegul de lângă mine își cunoaște puțin mai multe decât mine și atunci el mă va ajuta să împreună rezolvăm sarcina. Chiar dacă eu singur poate n-aș fi putut să o rezolv, dar lucrând în grup împreună o să rezolvăm. Este satisfacția reușitei și acel elev a învățat. Poate dacă ar fi avut sarcina dată individual, n-ar fi știut să o facă. Lucrând în grup, a făcut-o și a învățat. Asta este, că până la urmă trebuie să învețe de la celălalt. Și știm bine că ei învață foarte ușor, poate unor mult mai ușor, de la colegi decât de la mine ca profesor. Am să vă rog să vă prezentați. Bună ziua! Sunt un profesor de limba română Erodia Tatiana. Lucrez la școala Constantin Cărvenea din Tulcea. Sunt profesor de mulți ani, dar mi-a făcut plăcere să particip la acest curs. Care sunt așteptările? Ce gânduri veniți? Am participat și la cursul, la ședința anterioară și am fost plăcut impresionată de pasiunea cu care lucrează colegele mele, profesoare de română și de limbi străine. Aceeași pasiune am simțit-o și eu întreaga mea viață, mergând la școală cu plăcere și lucrând cu plăcere. De la acest curs mă aștept să învăț de la un formator foarte plăcut, ca dumneavoastră, metode noi pe care eu nu le-am cunoscut în prima jumătate a activității mele și mi se par foarte interesante atât pentru mine ca profesor cât și pentru elevi, ceea ce este scopul nostru final. Mă bucură dorința cu care veniți, deși aveți o activitate tumultoasă așa și bogată. Faptul că vă doriți să învățați, credeți că ce ați parcurs până acum, ca și conținuturi, aplicații, vor fi utile la clasă? Sigur că da, nici nu mă îndoiesc. Poate că nu întotdeauna suntem inspirați în momentul când avem lecția. Poate nu suntem inspirați când avem proiectul lecției respective. Dar, cu siguranță, se aprind niște beculețe în momentul când te afli la catedră sau în mijlocul elevilor și îți vin
idei, pentru că ai auzit multe lucruri interesante în cadrul cursului, ai auzit multe, ești inspirat de viziunea nouă asupra ceea ce înseamnă a preda, a evalua și mă bucur foarte mult că am ocazia aceasta. Doamna Tatiana, vă mulțumesc și sper să răspundem așteptărilor dumneavoastră și proiectul Formulax să fie o reușită pentru dumneavoastră și pentru elevii dumneavoastră. Noi vă mulțumim foarte mult. Bună ziua! Mă numesc Baciu Mirela și predau limba engleză de 2 ani de zile la liceul Jean Barsulina și concomitent cu școala Cearosete din comuna Cearosete. Deci nu am o experiență cu asta în predarea învățământ. Cu ce așteptări de la acest curs? Am fost foarte încântată de acest curs pentru că nu am mai participat până acum niciun curs, este primul meu curs. Și tot ce este nou este binevenit de învățat, că este foarte greu cu copiii, să nu știi ce ai de făcut cu ei, să nu ai metode noi de la ore și sper pe aici, din curs, să pot învăța multe lucruri care îmi vor fi utile la parcurs. Ne spuneai la prima întâlnire că ți este dificil să lucrezi cu liceenii. Da. Crezi că ceea ce ai învățat până acum îți va fi util în activitatea, în abordarea tinerilor? Da, mă gândesc mai de astăzi, câte idei s-au spus mai devreme decât dumneavoastră. Deja am minte mai multe idei de a merge mai departe și a încercat să le explic altfel, să-i fac cumva să le placă cât de cât să învețe, măcar puțin, că nu, la liceu nu prea mai au puterea să învețe, nu mai vor, cred că sunt plictisiți și așa am găsit cel puțin. Deci, conținuturile noastre despre motivația învățării, da, despre eficacitatea instruirii, da, cred că sunt binevenite. Da, sigur că da, foarte binevenite. Mă bucur, Mirela, eu îți urez succes în activitate și dacă este primul tău curs, îmi doresc să fie un curs reușit. Să pot să mă răspund până la capăt. Da, și să-ți păstrezi și tu motivația de autoperfecționare și dezvoltare profesională. Cu siguranță. Vă mulțumesc.